Suntem în mijlocul nimic, e super întuneric. Ok, Mă numesc Eduardo, bine ați venit la Drift Series. It's good intro. Suntem la promenada Acilișa. Salutare și bun venit înapoi pe canal. Clipul ăsta, sincer, este vlogul anului și de-abia a început anul, dar este vlogul anului. Am mers în Italia și, deși am mai mers în Italia de multe ori, weekendul ăsta a fost absolut genial și nu doar că tot ce s-a întâmplat a fost genial, am avut parte de Tobias. Nu ne trebuie să ajungem. Oradea? La Galați. La Galați trebuie să ajungem. Ryan, uite Ryan, ultimul. Ryan. Sunt atât de excited să vă zic de chestia asta, pentru că realizezi cât de mișto este să faci ceva, să mergi într-un loc cu cineva care vede la fel de unic tot ce se întâmplă acolo, știi? Mai dă ISO mai mic orfane, dă ISO mai mic orfane. Mai trage de ISO, mai dă ea cana. Ești ISO auto sau? Da. Mamă, m-a spart. Bă, dă-i mai expunerea mai mică. Stai mă, lasă-mă pe mine. E important de menționat că a fost și pentru prima dată când trebuie să zbroc avionul. Era domnul ăsta aici și zice, zic eu, am cameră fotografică, fotografia, Găzdan. Vrei să o scoateți? Și lentilele? Da. Buba, ăla mare de așa, ca pe mână. Știu ca și ce... Da, bravo, puteți să puneți cuvântul ăsta separat. Zic eu, bine, mă uit așa cum da. M-a scot unul, să uită la mine ce... Da, a spus obiectivul, zic eu, da, dar mai am încă două. Stații, reactorul, și eu sunt topigrafia după internet, am 1700 de valori. Data viitoare să nu mai faceți așa, pentru că nu-i frumos. Așa că nu mai au loc astea, nu mai știu cum să le mai pun. Am făcut foarte multe miștouri în aeroport. Este ireal câte miștouri am făcut în aeroport. Mă mir cum de nu s-a luat nimeni de noi. Știi cum era melodia la BG Mafia, fără cuvinte? Dă-i mai ISO mai mic, mă! Dă-i mai ISO mai... Bă, mă nebunești pe mine, dă-i! Please take a moment to locate the exit nearest to you, keeping in mind that it may be behind you. Vă rog să identificați târziu cea mai apropiată, aceasta poate fi chiar în spatele dumneavoastră. O reacție întârzie o oră. Mai dă mai expunerea mai mică. Aproape la Arcis, de acolo, de la Magnus Park. Oprește-mă sau nu? Nu oprește. Ce zici? Eu 50-50, eu zic că da. Scările de breaking, scările și puțele. E pe ce? Nu dau staf. Da, mă, autorizat. Faci riac, pa. Am ajuns, am aterizat. Opa. Dump kid. Da. Asta va fi bolidul pe weekendul ăsta. Tobias, nu te pare șanse? Un la mână. Doi la mână. Do you want a poster, man? I'll give you a free poster. Am luat la o tură scurtă GS-ul, acum îi punem niște benzină
E super frig, e super ciudat să mergi la București 21 de grade la aici unde nu poți să supraviețuiești fără minim anorac pe tine. Dar da, noi ne avem mult în plan. Trebuie să luăm spațiul lui Gio, trebuie să mergem la Muzeul Alfa Romeo pentru că probabil n-a fost niciodată. Splits and goes down here and at the same time Yeah. down here. Yeah. It's like It's really kind of- well. They did Designer autism is about to strike me. 9 euros on a kebab the size of this. Wow. Here, a kebab the size of that is like 5 euros or 6 euros. I just wanna move. tot este mai aflat cât e kebabul. Enjoying. Enjoying gigantic, because that's actually pretty fucking big. It's huge! Oh, here's yours. Avem aici tot stocul F64. Cum ți se pare prea mult? Nu știu, momentan nu am o impresie, am văzut doar italieni pe stradă, adică mi se pare wow. Nu cream că există pe stradă. Oh. De unde e stickerul, frate? Ce dau un prost. We were watching it in Trash Style Discord with Yes. Yako and Janji and the guys. Yes. And we were cracking up because every time you said, okay, ditch, everyone was like, okay, bitch. Bitch. Allora. Allora. Deci is allora. Ok. I thought it was like I said. Now. Am mers la Miscuzi. I-am băgat la subsemnat de aici prima porție de carbonara autentică. Piciorul nu merge de multe ori la apă, Și cum a zis pe italiană. la putra madre. Am dat o tură rapidă și pe la catedrală și pe la Rusmiani. Mergem la Muzeul Alfa Romeo acum, rapid așa. Și după venim să luăm F14 pe lui Gio. Benvenuti la Milano, yes. Benvenuti sul Lexus, yes. I got this with me to protect me from the police. Pass. Yeah, it's the pass. It should beep automatically. Give it a second. Yep, there you go. Low car life. Right, you can do it right here. Au! Low car life. as Yeah. Previously said. Be yourself, player. Television, it'll keep your ass wishing forever. You'll never get your life together. Don't talk about death. I got too much life to live. Too many showed you what a six. Ciao ragazzi! Lord knows, in God we trust, and everybody in the world wanna be like us. You're like August and we took him here. Un'evoluzione, quella di Cosa vogliamo guardare? Che spizzato è? che ha seguito interpretando le nuove Știi cum lucrează zbatorata? Tu știi cum reglezi spițele astea, nu? Dacă ți zbate roata sus, trebuie să strângi spițele de jos. Dar tu nu știi că tu n-ai avut bicicletă cu spițe când erai mic. Ai avut trotinet electric. Sunt mai mare ca tine. Skater obosice, știi? Ai ținut-o cu capul în jos. Eu nu știu ce mașină asta e, vreau când văd așa ceva. Nu știu unde m-a dus, n-am idee. Fă și o poză să-i genul mamă.
Uite, frate. Logo-ul Saiș. Acum hai să căutăm unde scrie. Uite, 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 Made in Romania. Ei. Dacă eu vreau să fac asta. Slatina. La Slatina? Slatina, da. Ia stai, n-am aici. Ce? Muzeul Alfa Romeo e mereu ceva mișto de vizitat în Milano. Mi se pare că chiar dacă nu ești fan Alfa, dacă îți plac mașinile, mi se pare că Muzeul Alfa e ceva ce nu trebuie ratat. Poți să ajungi și cu trenul sau tramvaiul acolo, dacă nu mă înșel. Și l-am dus pe Tobias doar pentru că știam că sigur o să fie ceva acolo care o să-i placă. E imposibil să-mi placă ceva la Muzeul Alfa Romeo. Plus, pentru mine a fost a treia oară. Pentru Gio, cred că nu știu câta, nu conta. Ăsta să ți-l pui pe MX-5. Ce părere ai? Ăsta sau ăsta? Ăsta e complicat cu evacuarea asta. Uite și tu ce evacuare are. Ăsta sau ăsta, că nu ne supărăm, că sunt verișori. Păi chiar sunt verișori. Bă, asta vreau nu vin așa, cum vin astea. Papule. Deci cred că motorul ăsta e lung cât capota la MX-5. Dia, deja ia măsurători. Atât am cape. E cum testează aerodinamica pe ea, vezi? Care șnurulețele? Îmi plac jantele de mor. Nu sunt calea de... Alea. Deci ciudat arată. Deci că e low poly. E zintom. Nu știu dacă e un 6 un 8. Ce? Nu știu dacă e un 6 sau un 8. Nu știu dacă are aer. Dar sigur e un 6. Open diff, ce vrei. Rocket Bunny, look. And then, Oh, can you damn. stop the sound? I'm a DTM guy, not an F1. You are a DTM guy. Name every car in DTM. Am luat mașina. 14. Și deja au țipat copiii după noi. JDM, Revit! Super Plus! Full car. Yo! Du-te la mama, nu știu unde, suntem pe lângă Torino undeva, la Night Club. Plecăm înapoi în Milano, mâine e eveniment, party și duminică este drift, circuit, chestii, house de joacă, da, pa! Totul s-a întâmplat atât de random, sincer, pentru că i-am zis lui Gio să ia în față, el a zis că nu, că e ok și a rămas el în spate, am intrat pe autostradă, efectiv am trecut de banda aia de accelerare pentru autostradă și nu trec nici 10 minute și mă sună. E ceva stricat la mașină. Ce? We have a flat. Yes, no, we have like a blown tire over, not like... Yeah, it's not blown. It's deformed. Yes. Deci avem pană, am rămas și fără curent, am rezolvat aia cu curentul, am împins-o, e ok, acum mașina pornește. Hopefully pornește și după ce facem pana. Da, acum îl așteptăm pe Edo să ne aducă alte jante. Are o pană mică pe interior, nu se vede, am văzut-o eu înainte să o împingem. Dar da, suntem în mijlocul nimic, e super întuneric, îmi pare rău de epilepsia asta. Hey, no, tra quanto arrivi come idea? Da, cam atât.
momentan. A fost ok, până la urmă a venit Edo repede, eram încă super aproape de Torino și de toată zona aia. Ok, lift. Anzi, Aspetta, It's good? non dobbiamo frenare, se no scivola in avanti. We got Edo in the house. Say hi. È un nuovo Edo is confused. è un nuovo mismatch. Ca să explic super simplu și pe scurt ce s-a întâmplat, practic am ajuns acolo, m-am pus în dreapta la Gio pe 14, am mers cred că nici 10 metri și în momentul ăla mi-am dat seama că în aia 10 metri e ceva care se învârte în spate, dreapta spate. Și am zis, bă, poate să fie oriceva rupt, oriceva care se învârte și freacă. Mă dau jos din mașină după aia 10 metri, mă pun cu capul pe asfalt, mă uit la roată și văd așa, la roată care așa o umflătură, o gâlmă, deci nu vă mint, era cât o banană. Dude, it's bad. ancora uno. Și era atât de mare că freca în suspensie. De fiecare dată când trecea, freca în arc sau în amortizor. At Drift Series Italy, you don't have a spare wheel, you have a spare raise. We have a spare Edoardo that shows up. No, Edward is unique. I missed you, Edward. I miss you too, Toby. Thank you. But don't come again. Mate, you told me I'm gonna come and you came. I'm proud of you. Good shit. When I say something, I did You it. should see his reaction on the plane takeoff. First time by I plane. got it on Yeah, camera. you told me. Yeah. It was your He was first like, oh, it doesn't go that fast. Because it was just accelerating on the ground, and then when he got up, he was like, Chestia este că după ce am terminat acel hiccup, ca să zic așa, a trebuit și să mâncăm, că ni se făcuse foame. Și cu toate astea, efectiv a durat, cred că, nu știu, cred că 5 ore toată treaba și am ajuns la 1 și ceva în Milano. This morning, his alarm goes for like 1 hour. yeah, Ding, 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 1 hour. yeah, from Just ringing one fucking from hour. 8 a.m. to 9 a.m. and I woke up and I No, from 8:30 to 9:30. it was fun. It was not for me. points of view. Dar a fost fun, chiar a fost fun. It was obviously something rotating. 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 Yes, rotating. Rotazione. Update. Am scăpat vii, am mers la Burger King, am parcat mașina, am găsit loc de parcare în Milano pentru GS premieră, Universul ține cu noi. Dar da, este ora 2, 1 de fapt, și cam atât. Suntem rupți, suntem absolut rupți și da, atât. Ne vedem mâine de la party și în rest nu mai am cuvinte. Am condus 2 ore, Torino, Milano, great succes, nu recomand. Ne vedem mâine, nu mă mai lungesc. Pa!
Petrecerea a fost cea mai mișto petrecere care au făcut-o băieții ăștia vreodată. Era super mare, nu se compara cu ce era în martie, nu se compara cu prima din ce am văzut în filmări și în postări și tot ce au mai făcut ei era la alt nivel. Eu n-am văzut niciodată parcarea, e o hală de camioane, un parc de ăsta logistic. Eu n-am văzut în viața mea locul ăla de plin și se vede că de la eveniment la eveniment oamenii fac niște progrese, nu zic absolut nimic. Deci efectiv eu am fost invitat primind un mesaj pe WhatsApp să nu-mi fac planuri în weekendul ăla. Nici n-am pus vreo întrebare, știam exact ce e, știam că o să fie ceva de genul ăsta. Și încă o chestie, oamenii la party-ul ăsta au lansat merch-ul lor nou, n-au mai făcut merch nou de 2 ani de la Liberty Stage când am fost eu prima dată la ei, care a fost primul eveniment după pandemie, pentru că până atunci, din 2023 până 2019 nu s-a întâmplat nimic cu evenimentele din cauza pandemiei, mai ales pandemia în Italia a fost nasoală și cred că efectiv n-aveau nicio altă cale să facă treaba asta. Am ales de data asta să nu mai explic eu totul despre ce se întâmplă la Drift Series Italy și ce se întâmplă în Italia legat de Drift Scene, așa că l-am lăsat pe Edo de data asta să explice din perspectiva unui co-organizator ce înseamnă să faci un eveniment de genul, cum le-a venit ideea și toate cele. The idea came up as a necessity because since we're in big trouble to do some actual drifting in Italy, because tracks are not very happy with drifting in general. I see this bit of a European problem in general, so we said, okay, what can we do? Keep the community alive and the brand going, you know? So we came up with the idea of this private secret party, something like that, invite only, just a way to spend some time together with people with the same mentality and mind, you know? Okay, and from how many countries did they came? The farthest away is Netherlands. Okay. Yeah. Then we have people from France, Switzerland, from Austria, so the vicinity of Italy. Okay. That's good. I'm super duper happy. I mean, it's, knowing that people are willing to drive so many hours just to come to my event, Romania. And give us a GS300. Of course. You think BMW is cool? Well, come in Italy. We give you. Thanks, Fede, for that. Oh, it's a pleasure. Oh my gosh. You're part of the family. Part of the family. Of course. You can have whatever beer you want, Yes, as long as it's Birra Moretti. Or Peroni. Or Peroni. Yes, I love Peroni Capri. You have to Peroni Capri. Yes. There's a lighter one than the regular Peroni. It has blue label. But it's zero alcohol or is with? No, it's with alcohol, but it's just lighter. And this is the third party, right? Yeah, the third one. Yeah. We try to improve. Like every time we do it, try to add something. So far, this one is the best. What do you say? Is it the best so far? You've been to every one of them. It is the best so far. I didn't go to the first one, but it's the best so You far. missed the first one? Yes. Okay. I missed the first one because the invite wasn't prior. Like I didn't have time to plan everything. Oh, okay.
Iată că am ajuns și la circuit, este a doua zi, suntem la Chignolo Po, care înseamnă micul Chignolo, la circuitul Le Colline, unde a doua zi din weekend sunt sesiunile de drift. Băieții au ajuns deja și au dat câteva trări pe circuit, sunt super multe mașini, unele n-au mai venit de la party, altele au venit doar pentru ziua de azi, fiecare cum a putut și cum a avut energie. Noi în continuare suntem cu Lexus-ul, sunt foarte multe mașini interesante, câteva s-au stricat deja, am să fiu onest cu voi, câteva s-au stricat deja. Ce-am mai văzut? Deci e un S13 negru, super mișto, cum să zic, dream spec. Și după am văzut cu ce l-au remorcat băieții. Un TRX 6.2 supercharged, numere de Elveția și remorcă acoperită. Efectiv, dream rig. Sunt eu mare fan tracuri, recunosc, dar asta din spatele meu, asta e PS13 de care vorbeam. Nu e în condiție cea mai bună, dar ai workhorse iar cai pe spate, VSK-uri pe față. Body kit-ul e cel OM de Type X, practic ultimul facelift. Ai niște aripi puțin lățite pe față, care sunt din fibră de sticlă, by the way. Pe spate e metal, scaun bright albastru, la interior destul de simplu, volan, 3 ceasuri, navigație, schimbător blitz și la șofer e alt bright. Mașina asta a fost luată motorii, dar nu mi-aduc aminte de ea, sincer. Și la șofer ai alt fel de bright și se poate observa că diferă cumva aripierele pentru umeri, dacă se vede și pe cameră, dar Bride-ul ăsta e pentru oameni cu umerii mai mici, în teorie. Dar da, super mișto, cu trapă, by the way, cu trapă. Ca trapă care doar se deschide în sus, așa e la S13. Asta a venit în platforma aia acoperită, tractată de TRX-ul ăla, dar mi se pare super mișto. Și, by the way, număr care se prinde în scaiți și semnalele pe LED. Dar, da, super mișto mașina. Ignorați asta. Dar ne uităm doar la asta. Track day-ul pe duminică era aproape de final, trecuse deja pauza aceea de prânz care o ai la orice track day și știam că mai am o singură chestie de făcut. În perioada aia de timp, Tobias la un moment dat mi-a zis că ar vrea să se dea la Banked. Erau 3 sau 4 săptămâni înainte de Banked și mi-a zis că ar vrea să se dea cu emisiunea lui la Banked. A schițat cumva interes, dar era așa ușor nesigur pe el. Și am zis ok, o să vorbesc cu Iaco, care face parte din echipa Trestyle. Trestyle este o echipă locală de acolo, știau circuitul foarte bine, iar Iaco are 190 ăla Mercedes-ul care îi place foarte mult lui Tobias. A nu se confunda cu cel gri care e al lui Sam, este mult mai street spec. Iaco e mult mai house, ca să zic așa. Mercedes-ul lui are swap la, cred că o să zic bine, M111, are un drag wing imens pe spate, are body club-uri pe față, are practic tot ce ai vedea la o mașină de drift care e așa între street și circuit, iar Iaco cu siguranță, după părerea mea, stă de la cel mai bine de acolo. Lui Tobias îi plăcea mult mașina și am zis ok, o să te dai cu Iaco pe circuit și o să vezi cum e. Pentru că doar așa o să prind mai multă încredere în tine, o să înțelegi mai bine chestiile astea și cum se dă Iaco, mi se pare că nu se dă nimeni în România, nu la viteza aia și la nivelul ăla. Plus, cineva trebuia să o facă, nu? Adică de fiecare dată când vezi pe cineva că
are așa un interes mic într-un hobby în care tu poți să-l ajuți, știi, e mișto să încurajezi, să împingi de la spate persoana aia să vadă mai mult cum este acel hobby, știi, pentru asta sunt prietenii și trebuie să faci chestia asta, adică dacă nu faci un prieten chestia asta pentru tine, cine ar face? Ia zi. I-am zis cine e mașina ca mașina, dar el merge super bine. Adică e combo perfect. Merge bine rău cu mașina. Ea în sine. Da, înțeleg. Și mașina e tare. Are putere, are, nu știu, eu zic undeva 200 și ceva de cai. Dar cum o aruncă e altceva. Ai văzut? Da. Erai sus sau? Da, eram în tribună. Da, s-a votat. Trebuie să dau... Am văzut că gen la un moment dat s-a oprit și a dat semnal dreapta. Da, ai văzut? Cred că a doua tură când s-a dat tot, gen, a dat link la... Da, am văzut și am început să râd că gen, sigur știam că o să-ți placă. Uite, la noi, când mă dădeam în dreapta, mereu mi se făcea rău. A fost un weekend super, chiar nu mă așteptam. A fost cel mai mișto weekend din Italia ever. N-am cuvinte nici acum să vă-l descriu. Sper ca vlogul ăsta să poată să descrie și să arate mai bine cât de mișto e acolo și cât de mișto sunt oamenii și mașinile și totul de acolo. Mi-aș fi dorit sincer să fie evenimente mai frecvent acolo, dar cred că asta face totul mult mai special, să spun așa. Este sincer meritul lor total pentru ce s-a întâmplat acolo și faptul că au organizat așa ceva și ne-au ajutat să fim dintr-un bloc în altul cu Lexus, care până la urmă este mașina lor personală. N-aveau nicio obligație să o facă, dar au ales să o facă. Le mulțumesc din suflet, atât eu cât și Tobias și da, cam asta e tot. Sper că v-a plăcut. Dacă vă plac genul ăsta de clipuri, nu uitați să dați subscribe. O mare parte dintre voi care vă uitați la asta nu au subscribe la canal și gândiți-vă doar dacă v-ați dat tot subscribe, ar crește canalul și am putea să facem chestii mult mai interesante și poate dacă dați și un share, ajunge clipul ăsta la cine trebuie și nu la niște cocalari obosiți care n-au nicio treabă cu clipul ăsta și o să lase în comentarii niște comentarii care să fac pic de sens. În fine, mă lungesc. See ya. Ne vedem la următoarele. Deci ăsta e Hanoraku și noi de obicei și în general Mărciu are un logo mic pe față, cum vedeți și ăsta de la Nicu, și pe spate are un imprimeu mai mare, simplu. Și de obicei ori e imprimat logo-ul pe față și e imprimat și pe spate sau brodat pe față, da? Dar oamenii ăștia au făcut imprimeu și după au brodat peste el. Și asta nu e doar pe față și pe față e destul de mare, este la fel și pe spate. Și cred că nu realizați cât de complicat e să faci treaba asta și cât de scump iese la costuri de producție. E insane. Ăsta e Hanoracul meu preferat. Mai e și oversize, nici măcar nu arată ca un mărci, arată ca ceva ce ai cumpăra
de la un fashion brand. Efectiv, când vezi hanoracul ăsta, când eu l-am văzut, mie nu mi-a venit să cred că arată așa bine și că ăsta este un merch de la niște prieteni din Italia care îl lansează la un eveniment privat. Este super mișto și cred că asta face Drift Series Italy să fie atât de axat pe stil și e chestia lor, ca să zic așa, e ce îi face unici, ce îi face diferiți față de alte evenimente și dacă vreodată aveți ocazia să mergeți până la evenimentele lor, costă 30 de euro. Eu am dat 30 de euro bilet de avion dus întors din România până în Italia. Merită extrem de mult. Asta a fost un eveniment privat, da, dar dacă vreodată fac un eveniment public, eu personal o să dau share pe table japoneze pentru că nu trebuie să ratați ceva de genul ăsta. Tot ce fac oamenii ăștia este 110%, mă jur. Mărciu, băieți, dacă vă uitați la asta, nota 10.